Salutare tuturor! Astăzi discutăm despre avansul trupelor ucrainene la sud-est de Suja și în Borca, în regiunea Kursk, și despre mutarea genială a Ucrainei în regiunea Kursk, cu distrugerea a două poduri și ce înseamnă asta pentru ruși, care sunt căzuți ca în plasă, veți vedea de ce. Potrivit expertului militar german Julian Robke de la Bild, militarii ruși din Kursk sunt într-o situație foarte grea. Mai jos este partea de vest a zonei armatei ucrainene de ocupație în Rusia. Vedeți în verde un râu, râul Seim. Ce se întâmplă acum? Au atacat orașul, înconjurat în roșu pe hartă, e aproape picat, au distrus cele două poduri peste râu, punctele cele două mici roșii. Odată ce orașul este luat, toată zona hașurată pică, trupele rusești de acolo nu au unde să fugă și cum să fie aprovizionate, sunt cu spatele la râu, așa cum se vede. Iar armata ucraineană va securiza încă câteva sute de kilometri pătrați ușor de apărat după râu și se pot concentra pe sud-est, ceea ce au și făcut deja, veți vedea în materialul de astăzi. Forțele aeriene ale Ucrainei au împărtășit imagini ale unor operațiuni pe rutele de aprovizionare ale rușilor în regiunea Kursk. Distrugerea podului a fost înregistrată video. Sursa, comandantul forțelor aeriene, general-locotenentul Mykola Oleșiuc, pe Telegram. Aviația forțelor aeriene participă activ la operațiunile de luptă în direcția Kursk. Piloții ucraineni au lovit fortărețele inamice, acumulările de echipamente, precum și centrele logistice și rutele de aprovizionare inamice cu lovituri de înaltă precizie. Să fie oare vorba despre avioanele F-16? Să nu ne hazardăm încă totuși. Este vorba despre două poduri distruse la Glușcovo și Zvane. Acest lucru este consemnat de către o serie de canale Telegram rusești cu referire la personalul militar rusesc. Au raportat că armata ucraineană a distrus unul dintre podurile peste râul Seim în apropiere de așezarea Glușcovo și altul în satul Zvane din regiunea Kursk. În această zonă de la orașul Glușcovo până la granița cu Ucraina, peste râul Seim, există trei poduri, Zvane, Glușcovo și Karij. Dacă va fi distrus și cel din urmă, ceea ce probabil s-a și întâmplat deja, sau urmează probabil să se întâmple astăzi, armata ucraineană își va consolida o poziție puternică în regiunea Kursk. Ziua 906 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 17 august 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 596.950 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1230 de militari, 5 tancuri, 12 vehicule blindate de luptă, un lansator de rachete și unul antiaerian. Rușii au mai pierdut încă 59 de sisteme de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, armata ucraineană a continuat să avanseze în regiunea Kursk, în Rusia, în special în sud-estul Suja. Forțele ucrainene au continuat un avans spre sud-est de Suja pe 16 august, pe fundalul continuării operațiunilor ucrainene în regiunea Kursk. Raportul notează că așa ziși și bloggeri militari ruși susțin că forțele ucrainene au înaintat la est de Mârnăi, la sud de Spalnăi, ambele la sud-est de Suja, iar imaginile geolocalizate publicate pe 15 august indică faptul că trupele ucrainene au operat recent în satul Borca, care se află la sud-est de Suja. Aici, Deep State confirmă că armata ucraineană a preluat controlul asupra Borca, iar analiștii proiectului au actualizat harta în noaptea de 17 august și au raportat că forțele de apărare controlează satul Borca din regiunea Kursk a Federației Ruse.
În plus, conform datelor, ostilitățile continuă la nord de Sugia lângă Ruski Porecki, la est de Sugia lângă Agronom și la sud-est de Sugia de-a lungul liniei Ghirki, Comușne, Crupeț, Spalne. Cu toate acestea, Ministerul Rus al Apărării a spus că forțele ruse au respins un atac blindat ucrainean în direcția Gordiivka și atacurile ucrainene la vest de Anastasivka, la aproximativ 27 de kilometri de graniță. Oficialii ucraineni au declarat că forțele ucrainene au continuat să avanseze în regiunea Kursk și au sugerat că invazia a făcut Rusia mai dispusă să ia în considerare un schimb de prizonieri de război. Comandantul șef al forțelor armate ale Ucrainei, general-colonelul Oleksandr Sârskyi, a declarat pe 16 august că trupele ucrainene au avansat la o distanță de 1 până la 3 km în regiunea Kursk. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.